Bă, te lupți cu mine acum. Ce bai ai? De ce mi-ai rupt floarea, mă? Ia zi, de ce mi-ai rupt floarea? Zi. Uite-te la mine. Păi dacă nu-i voie, de ce nu mă asculți? Îl vezi pe ăsta? Vezi? Nu sări, nu sări. Vezi. Au, du-te de aici. Cară-te. Cară-te de aici. Du-te de la floare. Lasă floarea, mă, în pace. Mă, îți dau au. Păi au. Deci atâta trebuie să-mi rup floarea. Păi știi tu, de ce ești rău? De ce nu mă asculți, mă? Mă lași în pace să fac treabă. Te văd ce faci, încotro. Păi du-te de acolo, ce cauți aici? Nu sări la mine. Ia să văd cum sar să te lupți. Păi dacă nu-i voi... Păi știi tu, au. Știi tu asta? Știi tu ce se întâmplă?